Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de cartofi țărănești cu Kaiser și ceapă. Pentru această rețetă avem nevoie de 1 kg de cartofi pe care i-am fiert în coajă, i-am curățat, apoi i-am tocat în bucăți mari, 2 cepe tăiate în solzișori, 200 de grame de Kaiser tăiat mărunt, 4 căței de usturoi, 3 linguri cu ulei, o linguriță cu boia dulce de ardei, piper, sare și o legătură de pătrunjel verde. Punem o tigaie mai adâncă pe foc, în care punem uleiul. Așteptăm să se încingă. Apoi punem Kaiserul și îl lăsăm până se rumenește, amestecând din când în când. Când s-a rumenit frumos, adăugăm ceapa. Amestecăm. Punem piper proaspăt măcinat. Sare. Și lăsăm până ce ceapa se înmoaie, amestecând din când în când. După ce s-a înmuiat ceapa, zdrobim usturoiul. Amestecăm și lăsăm câteva secunde. Apoi punem cartofii. Amestecăm cu grijă și mai lăsăm 2-3 minute. Apoi punem boiaua. Amestecăm, având grijă să nu sfărmăm cartofii. Adăugăm pătrunjelul. Stingem focul și amestecăm din nou. Cartofii țărănești sunt gata. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!